Ne întâlnim la 3 în spațiu hipnotic împreună cu Gabriela. 1, 2 și 3. Elena, Da, cum este acest spațiu? Ce vizualizezi? este totuși un spațiu întunecat și a venit cu, cu balonul în față, ținându-se de burtă, adică nu l-a lăsat nicăieri. Am venit cu toată încărcătura. Adică nu și-a lăsat nimic ascuns. În primul rând, întreabă, ne permite să lucrăm în această sesiune din partea ei, pentru ea. Da, Mhm. da. Rog pe Gabriela să ne desfacă ce ne-a adus, care este povara ei pe care o poartă în burtă. Ca și cum a făcut ca o tăietură energetică și a ieșit foarte multe. Adunate, Da, greu ca fiarele și entități și tip rac, tip tot felul de devietăți minuscule care au legătură cu emoțiile, cu experiența și tot ce a adunat și un ADN-ul rezidu care și îl ține de vibrație joasă, prin emoții, nu a reușit să-l scoată afară, le-a strâns acolo. Lucruri aruncate că de către altcineva nu le-a dat înapoi, le-a pus tot acolo. Efectiv, curge ca pe o masă așa și le desface. Și ca și obiecte grele, foarte grele, astea emoții care dor la mână. Că știi ca un șurub din ăla greu de fier care îl iei în mână, îl simți. Astea emoții metalice, reziduri din experiențe trecute. A zis, Gabriela, le-am luat cu mine să le desfac ca să le dau drumul mai ca și cum e ca o conștiință din viața asta și le aduna pe toate ca să nu și le lase prăștiate în anumite locuri să mai fie legate de ele și le-a adunat în ea. Ca să vin când vine timpul să le scoată afară. Adică să le deslușească informațiile și să le dizolvă, să le ardă, să să nu le mai existe. conștientizeze. Gabriela știe un lucru magic pe care vreau să reamintesc. Este posibil că cunoaște, dar probabil i s-a indus această uitare. Spune Gabriele că la 3 se deschide un flux energetic din sursa primordială care curge peste aceste toate adunate, această povară și aduce lumină pentru a analiza toată informația când s-a format aceste punți, care au fost condițiile, care au fost emoțiile, care au fost cei care au profitat, 1, 2 și 3, Da, lumină peste toată sarcina aceasta. peste tot balonul. Peste tot, da, începe să analizeze tot. Acum este momentul când toată informația este deschisă. Nimic nu-i Da, scapă de sub focusul atenției ei. da, sunt Elena, ce unele se foarte grele. întâmplă? Da, sunt energii care le trece, sunt grele și le trece Mhm, prin mhm, fluxul ăsta de conștientizare și le vede așa. și unele când se desfac sunt cu vibrații foarte grele. Și e câte una care face câte o explozie de aia negativă Mhm, și le simți în câmp, dar pentru asta le desface și după mhm. aceea se absoarbe în sursă, prin portal. Da, Este
procedura pe care o poți efectua tot timpul Da. când are loc conștientizarea, Da, de fapt, știi care a fost șmecheria? care și a cui a fost. Da, da, de fapt, șmecheria s-a întors împotriva lor, că ea ca suflet așa a pus intenția să le care cu ea, să le desfacă, și intenția Voi entităților. sunteți ai mei, da? Da, Asta e da, șmecheria. Acum, da, și voi sunteți. entitățile le-au pus-o acolo ca să pot să-i desfacă, să o aibă la dispoziție oricând și oricum, să-i desfacă din burtă, să-i evadeze corpul. Să urmărea până la ultima fază de a le transforma toate într-o energie negativă, ca să-i provoace o boală, ca un fel de cancer. Dar invers, sufletul fiind foarte puternic și cu conștiință mare, s-a întors împotriva lor, că de fapt le-a dizolvat toate mecanismele care le puseseră în ea, în toate existențele. Și le-a scos afară de ei, erau așa grele, erau cu vibrații foarte joase, unele dintre ele atât de grele încât și deja le-a scos aproape pe toate și faceți gata. Șmecheria, știți ce zice, șmecheria s-a terminat. Analizează Da. tot ce poate să se ascundă, să se mascheze. La 3, lichidez toate filtrele, toate iluziile. 1, 2 și 3. Ce s-a mai deschis? Păi deja le-a luat toate prin mână și e că s-a deschis. Văd ca o explozie de lumină, deci este un câmp energetic de lumină foarte mare, că explodează, știi, focul ăla de lumină. Și e explozia aia de lumină și în sus și în jos și formează torul ăsta de lumină. Este o energie foarte mare. Asta este forma ei energetică din sursă. Deci o explozie de energie, de aur, pur și simplu pornește din mijloc ca două fântâni arteziene și se revarsă și se tot mișcă și seamănă ca un foc energetic. Are atâta energie debordantă. Și când pui mâna, de aia simțeam pe mâinile așa energia care era fluxul la mare. Iar însă și este fluxul ăsta. Bine, deoarece s-a detașat, a Dar, descompus această. da, și s-a format silueta aia Mhm. frumoasă. Mai este urmă? Nu, nu. Păi în momentul când a dat și totul s-a ieșit, a explodat forma asta energetică, Bine. Acum, forma ei de sursă. la 3, ne ridicăm nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil pentru toți noi 3 și la 3 mergem într-un spațiu care ne permite să efectuăm purificarea dedicată ei de astăzi. 1, 2 și 3, care este Da, nivelul. da, e sursă, dar vreau să spun că ea, prin fluxul ăsta sus, are o coroană. Aici are coroană și se învârte foarte tare Ce energia este, asta. ce este această coroană? Este eu văd, dar să o traduc într-un fel să înțeleagă. Deci este permanent un flux de putere direct din sursă, care e formată direct
um, portalul ăla cu sursa prin zona din față. Dar în acel și cu sursa, dar și fluxul și refluxul ăsta permanent și are coroana asta. Deci e, merge fluxul să traduc, mm, nu știu, de Elena, nu îmi vin cuvintele, dar este o Elena, energie foarte puternică, da. întreabă partea mea subliminală, ce, cum pot eu asta să deșifrez? Însăși energiei și matricei și însăși forma ei de, de energie, cum este. O, o formă o formă de matrice care a format o sursă cu energia, să traducem noi aici, a zis, a focului. Deci o energie debordantă, care poate duce mult, care poate face mult, care poate face orice, în orice formă și prin asta văd că coboară vibrația luminii și a vibrației sunetului prin coroana asta și și-a ales un spectru de unde că văd că coboară în jos, se transformă uh, undele astea ale sunetului și a colorii în energia asta de lumină, ca o flacără de foc, așa, dar este energetică, foarte, foarte și foarte puternică, manifestată, deci se o transformă permanent. Deci nu e ca un flux din ăsta să aibă o vibrație, are mult, are unde le transformării ale așa zis, energiei focului. Dar culoarea este aurie și cu unde de alb, așa cu multă informație, conștientizare și transformarea sunetului. Asta este, de fapt, coroana când coboară, când intră undele astea din Elena, noi sursă și le suntem, transformă. suntem acum în sursa primordială? Da, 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 suntem chiar în matrice, e ca Mhm. urcat, care conștientizarea de așa natură. Bine, Elena, ce semnificație au piesele pe care le cântă de creație proprie a ei? A transforma energia care a avut de suferit în timpul vieților pe traumele care le-a avut care s-au format pentru foarte mulți, traumele familiei, copiilor, de le transmuta în energia asta care o are ea și le-a emana cu o vibrație specifică a matricii ăștia și de a le transforma în univers, în universul ăsta. Uai, ce puternic le emană, deci când le absoarbe, le, și le transformă pe vibrația matricii, când le duce în univers, să schimbă undele, dar foarte puternic schimbă vibrația. De-aia are și atacurile aici. Când încep undele să curgă pe matricea ei, mai ales în ultimul timp, pe vibrația asta și pe matricea energiei focului, că e de fapt transformă uh, vibrațiile astea ale matrixului pe familie, copii,
de pe experiența sufletului, le transformă pe matricea ei și ca și cum a transformat Matrix. Vai, atâta și să văd undele când se duc până astea de lumine de transformare, până în străfundul energiilor întunecate, care dizolvă unde de vibrație joasă, care din ele se vede că se scurg către entități, către mecanisme foarte mari și energii foarte mari și în antiunivers. Efectiv le trimite unde cu energie. E vibrația, deci are cuvintele Matrixului, dar vibrația ei ca matrice. E ceva ce, dacă s-ar putea desena și s-ar vedea și vede, știe că e asta. Elena, din ce cauză ea simte că nu este cântecul sufletului ei și nu-i sunt atât de dragi al Mm. ei melodii? Păi nu este cântecul sunetului, sufletului, este cântecul experiențelor care transformă sufletul și matricea ei. Și Este e ca o transformare, ceea ce experiențele dure da, sunt mai. da, și le transformă prin vibrația asta, le aduce prin vibrația asta, le transformă la matrice și le duce prin unde în univers și se transformă. Și pe liniile ei și pe alte linii care rezonează și dizolvă, efectiv cum ar dizolva, cum facem, cum facem curățările. Dizolvă de fiecare dată când îl zice, se duce tot mai adânc și de aia simte că nu e suflet, e o experiență dură și mai desface ceva, mai arde, mai dizolvă, mai transformă energia în ceva benefic. Este amintirea despre greutățile care le-a Da, întâmpinat. da. Dar de ce îi place să cânte mai mult cântece altcuiva? Nu Fiindcă se să. simte, ceea ce face ea e ca și cum și își face purificări și entităților nu le place. Și ceea ce sunt la altceva este o rezonanță care se bucură de ele și este ca o cale bătută care nu este a ei. Mhm. Merge și se Este mai bucură pe... ușor, depune un efort Da, mai da, mic pentru. da, da, și merge pe energia știută, se bucură de ea, le cântă, e care o undă care se simte lejeră. Pe când ceea ce creează ea intră în străfundurile vindecării, în primul rând a ei. Gabriela conștientizează că Da, sunt mult mai de preț ceea ce da. creează ea. Este mult Mm. mai de preț, sunt mult mai De fapt, importante. nu e creație, e transformarea ei Da. din ceea ce a fost. Nimeni n-a spus Deci că asta, transformarea este ușoară. Transformarea este grea, dar este minunată, fiindcă este cu fără care de rezultate. rezultate maxime și fără cale de întoarcere, de reîntoarcere. Este o iluzie când crezi că pot fi mai plăcute melodiile cuiva decât ale tale. Sunt plăcute, se bucură de ele, că ea își place să se bucură și când intră cu energia Dar, asta dar a de ei foc. sunt mai de Ele sunt preț. transformarea ei din tenebre în lumină. Acum ea conștientizează acest lucru. Da. Cine i-a însuflat
aceste programe, că nu sunt atât de bune când cele ei. Cine? La Păi când trei, intră, când intră în întuneric, pe undele astea și își mai arde ceva, normal că îi se insuflă prin programe. Și mintea nu a ajuns la nivelul ăla, sufletul știe, dar că de ale și face, dar mintea n-a ajuns la nivelul ăla, e ceva ce ar, ca un sistem care îl purtăm, care au acces și altcineva și prin anumite sisteme emoționale de respingere de astea îi insuflă programele, îi insufla programele astea, dar în realitate sufletul le-a făcut pentru a se vindeca. El, în primul rând, și-a dizolvat toate, prin forma asta își dizolvă, conștientizează și își dizolvă. Elena, Și matricea, scanează mentalul Gabriele să găsim acea programă nu, care e întregul sistem. un întreg sistem. Da, e un întreg sistem care e bine învăluit prin sufletul, într-un fel l-a izolat. Um, Răsfrânge, dar nu poate să dirigeze, adică mintea nu poate să dețină controlul. Ele sunt acolo, le știe, le simte, le multe ori le percepe ca emoție, uh, dar nu poate să controleze. Și asta e cea mai mare durere a entităților, că a încercat mecanisme prin programele astea, prin experiența ei fizică și nu a putut controla, le vede, le scoate afară, scoate întreg mecanismul ăsta izolat și ca și cum se mărește, arde prin ea ca matrice tot sistemul ăsta. E ca și cum îl dizolvă. E o formă de ardere energetică pe vibrația focului. Cum se Nu numește știu acest cum, sistem? nu pot să explic în fizic. Este o energie aia specifică, cum zicem noi, a focului. Dar este energie de lumină care transformă și dizolvă totul. E altceva în energetic la vibrația asta. Este energie de forță puternic transformatoare. Elena, cum se numește acest sistem? La trei ți vine denumirea. 1, 2 și Care, 3. care sistem? Sistemul ei sau Da, e matricea ei? matrice. Asta este Mhm. matricea ei. Așa este ca matrice de Mhm. transformare și de... Asta este. Și a ales să o transforme în fizic prin undele sunetului și cuvintele într-o formă de a le scoate prin cuvintele grele și transformare prin prin energia care o are specific transformatoare puternică, care este energie. Noi o numim aici în fizic, unde este fizic energia focului. Dar la nivel este mult mai mult e energie transformatoare instantă. Elena, care este cauza ezoterică că ea, având o voce minunată, o tehnică foarte bună, care poate cânta orice, socoate că nu ajunge la oameni. Păi nu Adică ajunge la oameni. nu ar fi auzită Păi e sau corect este, spus. sau este percepția ei
Nu, este corect, nu ajunge la Programată oameni. limitativ. Nu, nu ajunge la oameni. Ajunge la ființele umane care rezonează și scot ele. Oamenii sunt carcase, ca și cum e un obiect mișcător și un sistem electric înăuntru sau chip. Normal că nu ajunge la oameni, ajunge la ființele umane, ceea ce cântă ea transformarea. Uh, Vibrația asta este când ajunge, văd, la o ființă umană, are o rezonanță atât de puternică în care se produce transformarea în, în grup, direct. Ceilalți rămân să eu Elena, văd tot ca umplutură îi văd. Deci văd de a mânca energie, de a culege energia respectivă, a încărca chipurile, deci ei mim, mimează, corect, mimează. Totuși de aia îi simte, îi percepe și vede că nu poate ajunge și vede și sufletele care rezonează vibrația asta și se produce ca o vindecare în grup și energia prin fiecare se transformă într-un fel, că văd că sunt toate formele de culori, o transformă într-un fel și ca o înălțare, bucuria aia când joacă, dansează, și asta este ca o înălțare a energiei. Și bula asta și oamenii ăștia care zice se alimentează din sfera asta de lumină care o tot ridică și o vibrează și vibrație tot mai înaltă. Elena, cine i-a insuflat careva programe limitative? Sunt de mult. Astea au fost de mult de-a scos cleavea în burtă. Le-a Astea purtat? sunt de experiențe, da, dintre experiențe care a avut experiențe de vibrație joasă, văd și închisoare energetică, văd închisă într-un turn. Uh, Văd, arată mai multe experiențe care efectiv i-au limitat experiența și energia ei expansivă. Au limitat-o total în toate, da? Da, da. Și de aici au rămas programele. Dar acum Gabriela conștientizează că nu sunt doar acei care sunt în sală, cei care ascultă, cei ce creează ea. Da, Ea, ea cântă pentru ea și pentru toți, pentru chiar și pentru acei care nu sunt în sală. pentru Ea trebuie vindecare, da. să-i vadă o lume întreagă, o lume care așteaptă vibrațiile Da, care ea sunt când, înalte. da, ea când se uită și începe să degaje energia, se uită doar la ce este în sală. Dar Chiar pe și când dacă e încep, doar un singur suflet în sală, se merită să cânte cu energie, fiindcă energia asta de vibrație înaltă și pleacă spre inimile tuturor celor care vibrează la fel, care și de au... fapt, da, energia se întinde în afară, deci nu are nicio legătură cu Și oamenii care atunci, sunt aici. cu cât este mai înaltă a ei vibrație, cu atât cei ajunge cât se poate la mai multe inimi. Și mai văd că e ca și cum să închid portaluri. Deci e o închidere de portal de vibrație joasă, izolează corpurile astea umani care sunt entități, le izolează, de ea nu-i mai simte. În momentul când se ridică prea tare vibrația cu sufletele celelalte, să închid portaluri și ca și cum o izolare și le fac fac mecanic prin bătăile palmelor să prindă licuricii ăștia de lumină care se formează din toată energia asta, ba din palme, să
să-i prindă și să se încarce bateriile din cap și din piept. Fii atent. Și simte și vede la nivel astral. De aia și să închide, deja sunt izolați iarăși, le-a închis portalurile iarăși. A închis portalele legătura cu entitățile mai mari. Și de aia îi vede ca niște, ca niște mii roboței care nu primesc, n-au cum să primească. Oricum, ea conștientizează că cât va fi mai veselă, mai înalt dispusă, va emana bucurie, iubire Da, necondiționată, cu atât totul va fi mai luminos, da. minunat. Ceea Acum, ce face prin ceea ce face acum e ca o formă de vindecare și a ei și a multor câmpuri vibraționale pe conștiința nivelul de conștiință care o are. Indiferent de cuvinte, cu că sunt cuvintele mai joase, cu atâta este tenebru mai adânc și acolo intră să scoată energia. întreabă pe Gabriela, este acum liberă pentru cânticul ei? Păi a văzut toate vibrațiile, a văzut și informația ei o dă. De fapt, sufletul știa că de ea și compus sufletul. Toate astea le-a adus într-o formă să se vindece, dar a văzut partea eului fizic, ca să nu mai aibă îndoieli. Gabriela își dorește să efectueze într-un portal experimental, să aplice aceste conștientizări pentru a putea, cu mai mare succes, să emane acea energie, acea lumină, pentru a putea să le dea un imbold și celor care așteaptă aceste melodii. Da. Și ce mai este tipul ăsta de matrice pe energia focului n-au frici. Deci de ei nu se poate lipi energia fricii, să o moduleze, oricât ar încerca ei. Bine, Da, o face, da. la 3 deschid un portal experimental pentru Gabriela, 1, 2 și 3. Este programat conform celor spuse. Poate să intre în acest portal 1, 2 și 3. Activizez portalul 1, 2, 3, număr de la 1 până la 5, timp în care se va extrage cele mai importante, mai valoroase experiențe pentru a se putea realiza la Acum, maximum. da. Acum au format direct, 1, 2, 3, 4, 5. Poate să iasă din portal. 1, 2 și 3. Acum are căpătat încrederea. da, și format direct săgețile alea care intră prin vibrația sonului, le-a făcut mai concentrate La 3 și poate dure. activiza și sincroniza aceste experiențe în sfera ei de experiențe pe linia ei temporară. 1, 2 și 3. Da. Așa. Deci săgețile astea, care pleacă în vibrație pentru vindecare și penetrare, deja sunt mult mai concentrate, puternic, e ca și că energia solidificată și intră și în momentul când ajunge prin locurile vibrațiilor joase, efectiv sparge întunericul și atunci se moaie și dizolvă, emană în zona aia. Foarte interesant cum își construiește undele astea sonore de vibrație pentru vindecare. Bine.
Elena. La 3 o chemăm în fața Gabrielei pe bunica ei. 1, 2 și 3. Cum o vezi? Ah, deja bunica e în locul ei de vindecare în fața matricei. După, Informarea ei? după sesiunea, după curățarea aia Soțului. profundă a soțului, sufletului, că nu e Mhm, soț acum. mhm. O- E deja în fața matricei și stă în procesul, e mai lent, dar e în proces de vindecare de ani și nu mai are legătura cu, cu experiența care a avut-o, nu mai e cordonul legăturii să o mai țină, dar mai e cu ea. Ea încă mai are ceva în interiorul ei și se duce în fața ei, își scoate toate ca și cum niște reziduri Sunt care, niște emoții care da, nu le-a a expus transform, bunicii. deci nu le-a transformat ea și le-a ținut pentru ea și acum le scoate și împreună cu ea se transformă în lumină și e ca și cum se inundă de lumină, de vibrația iubirii, amândouă cu emoțiile astea. Se duce și la una și la alta și se rupe tot. Conștientizează că ambele sunt emanații a sursei. Or să-i da. Tot timpul se regăsesc, se vor regăsi. Nu Cum este s-au întâlnit necesar, acum, oricând da, poate să, veni să să o fie vadă. legătura asta în matrice, când se află în matrice. Este o legătură care profită entitățile, vor Ea căuta oricând tot poate timpul. veni să Da. vadă aici, fără să poarte nicio... Da, pot să O spui. poate îmbrățișa, îi poate transmite iubire. Face. Da, se face ca o explozie de lumină și de iubire, fericire, mulțumire, ca și cum îi mulțumește de faptul că a protejat-o foarte mult în experiența din grosieră. Ea a fost ca un stâlp de protecție, de Au ajutor. mai avut experiențe Da, comune da, da. și în alte. 135 de experiențe per total. Cred că au Nu numai fost pe Terra, toate rolurile, da? da, nu numai pe Terra. Mhm. Minunat. Gabriela își a rămas bun de la bunica, oricum se vor mai întâlni în sesiunea de astăzi și poate pleca 1, 2 și 3. Și la 3 o invităm în fața ei pe mama ei. 1, 2 și 3. Mama ei a venit cu toate hangaralele A venit cu și aghiazma religioase, de cu dimineață, religioase, da, cu icoană, cu o cruce, cu apa. Deci a venit cu toate în mână. dar care este scopul ei? Cum percepe e această așa Ea numită crede că e bine. grijă? Ea crede că e bine în mentalul și în conștiința de 3D pe linie religioasă, crede că este bine. Este soluția cea mai ideală pentru Da, a proteja da. sau, Da, o sau pune să se care uite în este? spate. O pune să se uite în spate Mhm, să vadă ce mhm. e dita mai norul. Să uită și vede, dar nu vede în totalitate, dar realizează că nu e bine. Adică în spatele ei vine întuneric și când o vede pe Gabriela e numai lumină și energie și matrice și se pare cam ciudat. Deci se produce așa cam ciudat. Îmi permite să iau filtrele care stau în fața ochilor pentru a vizualiza mai multe.
prin energia care o emană Gabriela și ăstea, Mhm. e ca și cum îi zice, ia dă filtrele jos, să vezi și tu Da, cum e da, realitatea. da. Și e ca și cum trage de ele, o ajută Gabriela și noi și le trage ea. Și e ca și cum, dar de lângă ea nu s-au dus, ci le-a avut în mână. Sunt jos la picioare, dar nu au dispărut. Adică undeva nu le-a dat la o parte. Dar vede mult mai mult Sunt acum, foarte ne vede scumpe pe noi. pentru ea. E ca și cum sunt legate de ea, prin mental. E sistemul ăsta de programare religios pe creierul reptilian puternic îl are activat. Așa zis creierul ăsta al Matrixului. Este ce ADN are? Anunnaki șerpilian. Are E suflet? activ, are activat, dar are suflet, dar e parte de 35% aici. Are Dar are activat ADN-ul ăsta de Anunnaki mhm. șerpilian. Sectoarele din ADN. Da. Mhm. Și e o combinație cu înțelegere cu reptilienii. Care este rolul ei în viața Gabrielei? So, cum să spun, în primul rând, Adivinească da, în sistem da, să rămână în sistem, să îi rămână cu karma activă pe sistem religios al lor, să rămână pe linia genetică ca Anunnaki ăștia reptiloid să-și afecteze de ea, vrea să transmită programul ăsta, vrea să-l transmită băiatului. Deci a trecut, știi cum, a trecut o treaptă, nu mai ajunge la fată, ajunge la caută nepot, alt suflet. altă jertfă, da? Așa Da, numită. Mhm. da, dar într-o formă tipic așa, hipnotizantă, cum s-ar zice că ăștia șerpelienii au chestia asta hipnotizantă, adică fără să-și dea seama, creează o iluzie și că îl văd în spate, creează o iluzie, o bucurie, o stare de așa și el se uită așa cu gura de trage energie, dar nu pe vibrație joasă, nu sunt Să fie draconieni, foarte bine să fie observat imediat, da, în depisat. stat, Mhm, da. mhm. Această respingere pe care o simte Gabriela, fără motive, din ce cauză? E entitatea. Entitatea și că îi bagă, să intră subtil frumos, să-i bage în sistem, tot intră așa, știi, cu răbdare, cum să șerpi, stau la pândă. Tipic, așa, după un timp iar intră cu obiectele să le introducă subtil, încearcă să se agațe de un program, deci o face consecvent și așa, să găsească o breșă de intrare. Și este normal ca energia ei și conștientizarea ei să nu le primească. Dar ea, entitatea e consecventă, nu are nicio treabă. Ea nu are programul de nervi, are programul de a-și urmări scopul. Bine, la 3 poate pleca. 1, 2 și 3. Elena, care a fost scopul sau cauza ezoterică a legăturii, pseudo-legăturii Gabriele cu acel partener, așa numit partener,
pe care l-a avut inițial, la Ok. vârsta Identitate în toată Entitate în toată regula. din ce Arată ca cauză un... l-a acceptat? Păi i-a găsit breșa, a intrat pe breșa traumei de abandon și simțirea energiei masculine, dar protectoare, ca tată, ca o, ca o protectoare să simtă energia ei. Și a intrat pe breșa aia. Dar de fapt e o entitate cu coarne, cu... e mai complexă un pic. E o entitate hibrid, cu solți de reptilă, picioare de draconian, de vită. E o combinație între Satan, Bahmupet și reptilieni. Un hibrid. Scanează, te rog, mentalul Gabrielei, unde este programul de abandon, 1, 2 și 3, Păi era în burtă Ramburt. și în sistemul ăsta de programe care am desfăcut, Mhm. care l-a scos. Și forma ca un blocaj, încerca să-i taie, să treacă prin inimă și prin să taie sufletul în două, adică în propriul ei corp să-l separe. Și nu a putut asta, dar în schimb trecea pe canale pe vibrație joasă și își acumula energia de vibrație joasă în burtă. Bine, poate pleca la 3, 1, 2 și 3. Acum, Elena, la 3, chem toate părțile sufletului Gabrielei, acele uitate, curate, dăruite, pierdute, din toate lumile, din toate existențele, din toate spațiile și timpul. Timpul 1, 2 și 3. Da, dă ca o comandă, fiind aici în matrice, în sursă și matrice originală, dă ca un, știi, așa zis comandă, dar de Mhm, fapt deschide o vibrație și se întorc. Adică e ca și cum niște cordoane subțiri de lumină care se aprind cu ele și vin pe cordoane și se adună în matrice, intră în toate părțile ei, de la mhm. picioare până la cap. Și Acum, partea asta mare de abdomen. mhm. Câte bucăți de suflete s-au reîntors? De fapt, sunt aspecte, nu sunt bucăți mari, Mhm, sunt mhm. aspecte rămase prin experiențe Da, care nu le urma să le rezolve prin toate în timp, prin cântec, prin așa și-a ales. Nu mai erau mulți, erau 35. oricum, Da, și un aspect sub 1%, deci nu mai era. Și cel mai mare 0,35 era cel din abdomen și din gât 0,20. bine, Elena, acum scanăm în totalitate câmpul ei energetic la frecvența reprezentanților lumilor întunecate inferioare din toate timpurile, din toate existențele, din toate încarnările. 1, 2 și 3. Da, intră ca o energie puternică de foc prin toate energiile care le mai are și le ia și le trece prin filtru de conștientizare și le
care cum le ar, se le ar, iluminează pe le, toate, da, le ar, toate legăturile, toate cele chiar puse pe pauză, cele care sunt ascunse, cele care au părăsit pe o perioadă de purificare, care s-au ascuns. Toate sunt aici, toate sunt vizualizate, toate sunt conștientizate când s-au format, care au fost condițiile, stările, ce le-a menținut, cine a profitat, care a fost cauza, Elena, când se finalizează procesul de conștientizare, mă anunț, da. este ceva deosebit. Nu mai sunt, că Mhm. ea le-a făcut în timp, știi, în momentul când a început conștientizarea și ajunge la informații, la diferite informații, le-a mai ars din ele, ce au rămas profunde, ce au rămas adânci, ce au rămas și e ca și cum nu le arde instant și le știe și nu mai stă în ele ca informații, dar e interesant cum le face prin energia asta focului, le face foarte repede și foarte. E o altă, e transformare așa um, mega, cum s-ar zice. Mm, Nu, mm, sunt limitate cuvintele. E acolo e foarte mare prin energia energetică a focului care le face foarte repede și are cu cât e conștiința mai mare, văd că energia asta prin care le arde specifică că e și a sursei care și-a manifestat într-o formă sau alta, se mărește și se transformă ca și cum se transformă foarte repede, instant. S-a Da, finalizat procesul. da, Bine, ne da. deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvență tuturor dezincarnaților care s-au prins în spațiul ei energetic. Au rămas 1, 2 și 3. Iată ce face prin deschide prin toate spațiile, timpurile, face cordoanele astea care și le-a construit și dă ca un sunet în zona aia, e ca produce un sunet de rezonanță, se Un cântec, desface, nu? da, da, un sunet de rezonanță, să desface punctul respectiv cu care are legătură, dar se desface mult mai mult. Deci, și ce nu are legătură, deci produce sunetul respectiv, ca și cum dezintegrare și schimbă vibrația și nu numai ce a avut ea legături, și altele care mai sunt. E ca un, știi cum, ca un sunet de trezire, de desfacere, știi cum să sparge norul respectiv, sunetul respectiv, e energie care și-o trage, dar rezonanța e mult mai mare în spațiul respectiv și să mai dizolvă și altele. S-a produs Da, conștientizarea, da, din ce cauză au rămas în spațiile ei, ce le-a da, menținut, ce le-a permis, da, cine a profitat. S-a finalizat procesul. da, Bine, da. ne deconectăm de această frecvență 1, 2 și 3. Acum scădem frecvențe tuturor loviturilor de magie neagră din câmpul energetic a ei. 1, 2 și 3. Ce vizualizezi pe această frecvență? Da, sunt mi-arată ca nori mulți, prin spații, prin timpuri. Actuale nu mai sunt, că e o conștiință nouă care dar sunt spațiile și timpurile și
le desface ca niște nori. Și el transmite tot așa sunetul ăsta și efectiv le dizolvă. Le intră sunetul, lumina asta a sunetului tip energie foc. Le dizolvă și să tragă în sursă Energie rezidurile. Da, transformatoare. da, e o ceva ce... Mhm. A avut și Da, ea săgeți expediate, da. Și eu conștient sau inconștient. știent, da, pe toate și ce a făcut și ce n-a făcut, că a fost în sisteme, în trâmbițele astea. Fii atent, ea a fost ca un înger trâmbițaș, cu trâmbița aia de vibrație joasă. A fost folosită de ei. A văzut chestia asta. Și prin asta a pus era încărcată de informația lor și văd cum curgea. De aia vreau să o prindă ăștia și să o țină suspendată cu energia morții, ca să nu transforme, fiind energie de foc, să nu retransforme, să nu ajungă la încarnarea asta ca energia trâmbițelor prin univers de a prinde sufletele în sisteme. Fii atent. Și acum așa desfăcut-o, a văzut-o că însă și asta este o magie. Da, Și a tras, efectiv, s-a desfăcut ca o pâclă din creația asta. E o anume pâclă. Și nu este numai ea, sunt mai mulți și nu numai ea, mai multe matrici cu trâmbi. Și e ca și cum a dat un semnal de informații la celelalte și pâcla asta care ținea de ea, care a împrăștiat-o. Că mă gândeam, de ce sunt nori ăștia? Adică mi-a venit informația cu întrebarea de ce sunt nori ăștia și mi-a arătat informarea cu trâmbițași și mult mai veche, ființele foarte mari. Și de aia are coloana aia și a făcut-o ca, știi cum, curgea prin ea informație când a fost prinsă, a format-o a închis-o ca într-un mecanism și curgea prin ea sunetul la transformator cu informația modulată de ei și să forma ca o ceață. Fii atent și o trage tot ce s-a făcut prin ea, sunetul ăsta cu încărcătura lor, le dizolvă, e ca și cum rămâne un gol imens și nu mai poate fi propagat prin sunetul ăsta, nu mai poate fi propagată informația entităților. Își trage toată. Deci e ceva expansionat foarte mare care l-a retras și l-a dus în sursă. Însă sursa a vrut asta. E o energie imensă care s-a tras. S-a golit, s-a ușurat, Gabriela simte ca o dizolvare. Și burta asta mare care avea legătură și cu pâclaia mare, care pleca din... intui, intuia că este folosită Da, ca și cum era prapurile la care se întindea și ținea și tot, în timp și în punct de vedere magic. da, de magie. Procesul de conștientizare s-a finalizat la această frecvență? Da, Minunat. Ne deconectăm la 3 de această frecvență, 1, 2 și 3. Acum scădem frecvența tuturor entităților parazite, astale fără inteligență, sub orice formă, 1, 2 și 3.
Ce s-a coibărit în câmpul ei, Îți dai ființe seama că mici, fiind vibrații de sunet transformatoare, în plasă în asta a fost foarte multe. S-a aprins energie parazitară multă. Dar a prins-o, știi, când a închis, a tras pâcla asta, e în fața ei ca știi, ca o capsulă și sunt toate, toate. Și știi cum le trece în partea asta de lumină și instant e ca și cum ard, știi cum se aprinde o flacără de aia instantă și se arde. s-a produs conștientizarea. Da, da. Și am în Bine, fața mea discul ăla pe pâcla aia care a fost, s-a aprins un disc mare de lumină, de energie, de vibrație a sursei, de lumina originală. E foarte mare și e lumină foarte mult. bine. La 3 ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 Ce? și 3. Acum scanăm frecvențe tuturor egregoarelor, conștiințelor colective, semnul de control și manipulare din orice matrice, orice dimensiune. 1, 2 și 3. Soțul, soțul, cu soțul a avut legătura asta, Care? cu el a modelat și soțul a avut legătura asta cu trâmbița și cu modularea de entități. El a fost uh, ca un constructor, cercetător A fost de, folosit, a fost da, un da, instrument da, în mâinile lor. da, el a fost ca un folosit ca un constructor, ca un cercetător, constructor de formarea mm, mecanismelor de suflată energia trâmbițașilor, de fluiere, ca și fluiere, dar sunt energii foarte rare, Pentru da, modularea rare, da, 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 și programelor pe sunet, da? sunet, da, și trâmbițașii ăștia le-a dat, le-a făcut, le-a făcut de-astea, nu obiecte, constructe de-astea, de a sufla prin ele, cu programele entităților și vede totul. Elena, te-ai deconectat de la frecvența sau ți-a venit paralel? Mi-a venit în paralel asta, Mhm, că a ajuns la o energie mult mai mare și a venit obiectele astea formate, mhm. făcute de obiecte, constructe de astea formate și ea a fost pusă în astea că e energie care transformă tuturor frecvențelor și a venit și asta. Cine te-a Uh, conectat la soțul Gabriele? um, ea m-a Ea. conectat. Ea, fiindcă Mhm. ea a fost A pusă, conștientizat da, da, a și conștientizat și a transmis, da. da, și mi-a arătat asta, un constructul ăla prin care a fost pusă, făcută de soțul ei sub asta entităților și transmitea sunetul prin asta. Bine. Te E ca o deconectezi. vindecare, da. Te deconectezi acum. O să reluăm mai spre finele sesiunii legătura. Te deconectezi la el, 1, 2 și 3.
Te Nu sunt conect, conectată la el. mhm, Sunt conectată la bine, ce la informația ei, da? informația ei, ce Mhm. a legătură a avut cu soțul prin sunetele astea care l-au transmis și au făcut, au modelat ca trâmbița și ca cum au modelat sunetele în creația asta și s-au folosit de entitățile. Și asta mi-a arătat. Care Și este atunci scopul lui în această încarnare împreună cu ea? el mental, prea intuitiv știe. E de a dizolva tot ce s-a construit e pe ei ca suflete și ca matrice, de a dizolva totul și acum văd după ce se dizolvă totul, să e lumina asta expansivă a sursei. El a început procesul de conștientizare Da, și la el? a început de mult, de aia Mhm, iubirea aia și mhm, expansiunea mhm, aia. mhm, Mental, e ca și cum e ceva ce îl ține și nu vrea să recunoască, dar în interiorul lui îl mhm. recunoaște și știe. Sunt programele, Da, este, cred că și burta lui, nu? Așa numit. da, da, De saga lui cu probleme care da, așteaptă rezolvată. da. Bine, mai scanăm o dată frecvența tuturor egregoarelor, conștiințelor colective, semnele de control și manipulare din orice matrice, orice dimensiune, 1, 2 și 3. Aoleu, ce de-au fost. Fiindcă au fost mai multe. Elena, egregorul show business-ului, vizualizezi aici sau nu? Badaie. Mhm. Inclusiv asta, că asta este un egregor care intră. E un egregor foarte mare care are bucata ei în astea. Egregori Dar în nu. egregoare, da? Da, da, egregor și asta este foarte de a anima, de a mișca energiile cum vor Mhm. entitățile. Că de fapt ei le mișcă prin creație, prin creativitate, prin sunete, prin astea și să le conducă unde vor ei. Dar ea are aici, dar parcă nu mai este legat, este, știi cum, care e o creație de ei Matrix care nu mai poate fi folosită. Aduce lumină în toată Da, informația da, când s-a conectat la aceste egregoare, cine a fost acei care au convins-o într-un fel, așa, în ghilimele, au convins-o să, să se conecteze, să vadă cine a profitat, cine manipulează cu adevărat, știi, știe știi. totul. Deșifrează Transform, toată da, da, informația pentru a conștientiza și a rupe orice legătură da, pentru a ieși de sub umbrela acestor egregoare, conștiințe, da, sisteme de control. da, S-a declanșat procesul de da, deja mhm, e ca și cum dizolvat. Că el, conștientizare. da, și e conștientizat, dizolvat, el îl face foarte repede. Care energia asta a transformării prin energia focului. O are exponențial se face, care cum instant. Minunat. Când se finalizează, mă anunț. Da, s-a finalizat. Minunat. Ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor nodurilor karmice din câmpul energetic a Gabrielei. 1, 2 și 3. Da, sunt foarte multe. Multe. Sunt și în această încarnare. Uh, sunt, da, sunt foarte puține conștientizări, ca și cum au rămas rămășițe. Dar
Sunt foarte multe, știi de ce în toată creația, fiind trâmbițaș, a, a emanat sunetul și s-a legat. Cei care au răspuns la Mhm, sunetul ăsta s-au mhm, legat mhm. și automat Au formează, nu creat. da? Da, au creat. Mhm. Acum desface oricare not karmic, orice punct negru, Da, absolut. Toate le îl desface, iluminează, îl aduce în conștientizare, când a făcut, de ce a făcut, care este adevărul, cum a fost folosit ca instrument. Instrument cu instrument, da, cu trâmbiță. Da, așa. Totul este ăștia sunt sub îngerul aia trâmbițașii, cu trâmbița Gabriel, Gabriel. Dar de aia se numește și Gabriela. Fii atent. I-a purtat toată vibrația, energia și, da, o conștientizează tot. Gavril. Da, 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 Bine. Când se finalizează, mă anunț. mult mai mult. A desfăcut toate. Da, totul Mhm. a desfăcut tot. Bine, E o purificare mare și corpul meu simte, eu trebuie să ies un pic, că, am văzut. da, nu, Număr e, de la. nu număr, rămân în Mhm, vibrația asta, mhm, merg mhm, pe, mhm. să Bine. nu-mi schimb, că rămân cu imaginea. Mhm, mhm. Gabriela, te-am văzut tot timpul caști. La fel ca și Elena, este un proces de purificare, Eu uh, să nu-ți fie rușine sau să te. știu că are legătură. Nu-i că mi-e somn. E minunat. Nu, e evident în mezul zilei să fii somn. Și la ea s-a declanșat un proces de purificare. Da, dar eu O, simt s- energetic și la spate și în tot corpul. Acum o să vedem ce o lăsat și Elena. Bine, ea acolo e mai sensibilă, mai ușor. Am și eu careva conștientizări, fiindcă oricare sesiune este sesiune și pentru noi de conștientizare, adică e altă punct de vedere la care va, adică tot timpul, da, cu toate că dau întrebarea, deja automat am și răspunsul. Cum am terminat, cum deja am răspunsul. Uite, așa mi s-a întâmplat acum. Deci, tu întrebai și eu deja știam ce urmează să zic Elena. Nu Da, pe tot, da. dar unele, asta cu îngerul, cu trâmbițașul, am știut că e. Și așteptam să o zică. Eu îți spun sincer, într-un moment mi-a spus, nu Elena, mi-a spus Cristina. Ghenadi, tu mă influențezi, tu îmi spui deodată ce trebuie să spun, adică și am impresia că Mă mă, controlez. eu lucrăm împreună, ne conectăm, asta. Mamă, ce purificare s-a făcut. Trebuia să dau și de asta, că am zis când Ai o-i fost da și de tu el. trâmbițașă? Nu, dar am fost în rezonanța vibrație, toți am fost. De aia când s-a produs curăția aia puternică, s-a produs ca o purificare a Universului, creație estia. Sursa. Bine, Cu Elena, ea, cu sursa, da. număr de la 5 la 1 și revii în starea profundă de hipnoză.
5, 4, 3, 2 și 1. Ești în starea profundă de hipnoză. Văd Așa. acum purificarea universurilor paralele pe sunet și adunarea lor. Da, face profund, profund. Elena, Da, care sunt conștientizările tale, ale noastre. ale noastre, din această purificare? Ce ne-a permis și nouă să conștientizăm alături de Gabriela? A ținut neapărat să vină la noi să facă purificarea asta cu totul. E ca o energie prin care a putut să facă purificarea asta cu sursa. Spune că aici a fost susținerea cea mai mare, că a putut să o facă cu totul. Adică o Am, purificare am a... avut, am avut încarnări Da, comune. da, da, și multe intersecții cu sunetele astea, care erau în tot universul, prin toate sistemele care au fost. Ne raportam la unda sunetului ăstuia. Da, Am ascultat și noi fluierul lui Orfeus. da. Și ce a făcut-o profund și n-am vrut să deschid ochii, curățarea, unirea universurilor paralele și curățarea din ele pe, pe multe constructe tipic religioase, matriciale, mercabauri, foarte profund, foarte, foarte profund. Stele, constructe care s-au stins, care erau încărcate cu sunetele astea. Bine, Elena, Profund, da. ne deconectăm de la frecvența loviturilor karmice, 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor contractelor, tuturor Aici contracte, înțelegerilor, aici, tuturor promisiunilor, jurămintelor scrise, verbalizate, aici, conștient sau inconștient, care sunt destructive pentru ea. 1, 2 și 3. aici contracte. Prin unda sunetului a avut Mhm. intersecții foarte multe și fiecare suflet care s-a raportat o, la un contract religios sau prin sunetul ăsta, inclusiv ea era implicată. Și efectiv desface toate astea, toate contra, inclusiv ale ei personale și cele intersectate cu unda asta a sunetului care a dus în toată creația asta, care a fost informată, modulată și a creat Matrixul. Tot desface, tot, Nimic nu-i totul arde, scapă de arde sub totul. atenție, nimic nu scapă de lumina conștientizării ei. Da, Așa, ars tot. ars tot. Ne Mai iese deconectăm. câte un fum. După ce arde, mai iese câte un fum din ăla care e absorbit în sursă. Mm. Bine, ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum scanăm în ansamblu tot spectrul frecvențional. 1, 2 și 3.
extragem toate informațiile ce au mai rămas, Da, dacă au mai tot. rămas interferențe de cauze, condiții, ce au venit, când au venit, ce le-a tras, cele sunt acolo atâta timp, Știi, așa. aprinde din matrice ei, e ca, știi cum expansionează în toată creația asta, vibrației originală, și în tot pe unde a fost, pe unde a avut energie și tot ce a emanat și ce a fost sunet, ca și cum o expandează în tot astea, le arde și ce a mai rămas, rămășițele, e ca cum se extinde flacăra aia și se arde tot și se readuce la forma inițială a matricii. E ceva, da, a Așa, desfăcut tot. minunat. Nimic n-a mai rămas. Acum, aici în sursa primordială, unde se găsesc matricea originală a Gabriele cu codurile originale, Da, sincronizăm codurile personale, matricea personală cu codurile originale din matrice, cu matricea ei originală. La 3, 1, 2 și 3, da, așa, expansiv. Energie puternică a focului, energia focului, transformatoare puternică. Și ce interesant cum o transformă prin sunet. așa, Da, sincronizăm toate părțile, toate codurile, experiențele, înțelepciunile, activăm tot într-o sferă nouă de experiențe. 1, 2 și 3, Gabriela, ești întreagă, ești acasă în tine însuți, așa. La 3, chemăm în sursa primordială codurile personale ale corpului tău fizic pentru a le sincroniza cu codurile originale a corpului fizic din sursa primordială. 1, 2 și 3. Efectuăm sincronizarea aici în sursă. 1, 2 și 3. Așa, așa. Toate blocajele se deblochează, toată durerea, totul este proaspăt, fără de boală, toate structurile corpului se activează acum, toate organele își reamintesc funcția lor perfectă, toate sistemele organismului sunt în armonie, toate programele destructive sunt neutralizate, toate limitările sunt ridicate. Regenerarea începe în fiecare celulă, în fiecare organ, în fiecare sistem. Gabriela, ești proaspătă, ești vie, ești tânără în lumină. Acum, acele două energii de bază, feminină și masculină, simte în tine acum. Poate una a fost prea activă, alta a fost neglijată. Adu-le acum împreună în centrul pieptului tău. Ele se întâlnesc, se îmbrățișează, dansează împreună, devin una,
Orice care dezechilibru se corectează, orice luptă se oprește acum, orice lipsă se completează, ești putere și blândețe în același timp, ești acțiune și receptivitate în armonie, ești integră. Acum, aici în sursa primordială, ascultă cuvintele care nu sunt simple sugestii, ele sunt adevărul tău primordial. Tu ești parte componentă din sursa primordială, ești emanația sursei, nu ești creată de nimeni, nu ești deținută de nimeni, ești liberă, ești suverană și de acum înainte nu mai accepti să fii exploatată nici într-un mod de nimeni niciodată. Din această clipă ești deconectată de la toate sistemele de control și manipulare din matrix, orice cablu energetic care îți extragea vitalitatea este tăiat acum. Orice program care te limita este șters acum. Te deconectezi de la toate egregoarele, de la toate conștiințele colective, de la toate matricile care nu-ți onorează libertatea. Inclusiv programul karmic se oprește acum. Nu ai datorii, nu ai păcate, ai avut doar lecții pe care le-ai însușit singură și ți le-ai ales singură. Acum ești absolvită, ești liberă. Experimentezi de acum în lumea 3D pe propriile tale scenarii. Îți creezi singură realitatea în acord cu legea supremă a liberului arbitru, iar alături de tine sunt cei care își doresc aceeași ascensiune spre lumină. Împreună vibrați tot mai sus, tot mai frumos. Și acum, la 3, voi număra pentru conștientizarea ta supremă. 1. Simți în adâncul tău cine ești cu adevărat, dincolo de orice formă, dincolo de orice nume. 2. Vezi cu ochii sufletului cine ești cu adevărat, lumină din lumină, iubire din iubire. 3. Ești cine ești cu adevărat acum și pururea, veșnic și neschimbat. Ești lumină, ești iubire, ești sursă. Mergem acum, facem o călătorie înapoi în timp, înainte de prima ta sosire în spațiul Pământului. Voi număra până la 3. 1. Începi să te deplasezi ușor pe linia ta temporară, plutind înapoi. Treci prin toate viețile tale, prin toate nașterile, prin toate formele. 2. Treci dincolo de pământ, dincolo de această planetă, în spațiu dintre vieți, în locurile de odihnă și pregătire. 3. Ești înainte de toate, înainte de a fi ales să vii pe pământ, acolo unde erai doar lumină, doar intenție, doar iubire. Și acel sine străvechi, acea conștiință pură, care ești tu, înainte de orice încarnare, se uită la tine acum și comunici, și el îți comunică, faceți schimb de informații pe care le dețineți, toate experiențele din toate lumele, din toate conștientizările, din toate timpurile, le, pe, le primiți acum, lăsați informațiile să spurgă din tine spre el și din el spre tine, ca două râuri de lumină. Acum la 3, le sincronizați voi în tot ceea ce sunteți, le activați în ființa ta. Tot ce ai fost devine parte din tine, tot ce știi devine viu în tine. 1, 2 și 3. Și acel sine străvechi primește acum adevărul esențial, cum se experimentează pe pământ, care îi transmis de tine. Doar tu însuți îți planifici ceea ce dorești să experimentezi, nimeni altcineva. Nici o entitate, nici un sistem de control, nici un egregor, nici o matrice, nici o conștiință colectivă. Doar tu în libertatea ta supremă,
în suveranitatea ta de plină. Orice condiție impusă de alții poți să o refuzi acum. Orice program scris de alții poți să-l ștergi acum. Tu ești singurul creator al realității tale. Acum ne întoarcem în sursa primordială, 1, 2 și 3. Sădim aici în sursă un program blând și puternic în ființa ta, o sămânță de aur care va crește în tine. Și acest program spune, de fiecare dată când mă trezesc în somn, înainte de a deschide ochii, îmi amintesc cine sunt cu adevărat. De fiecare dată când revin din transă, meditație, din orice stare profundă, știu cine sunt cu adevărat. De fiecare dată când respir în noua zi, îmi activizez suveranitatea și puterea. Acest program se renoiește singur la fiecare trezire, se întărește singur cu fiecare respirație, este viu în tine și crește mereu. Acum resetăm vechea ta sferă de experiențe, o binecuvântezi pentru tot ce te-a învățat, o lași să se odihnească în pace și activăm o sferă nouă de experiențe pentru tine, o sferă proaspătă, curată, luminoasă. Baza ei este toată înțelepciunea ta adunată, toate experiențele tale integrate, toată lumina ta activată. Această sferă nouă te primește acum. Ești deja în ea, ești deja acolo. De acum înainte, toate experiențele tale vor veni prin această sferă nouă. Toate vor fi în acord cu cine ești cu adevărat. Elena, care sunt Mhm. transformările la Gabriela? Știi, mi-arată o imagine ca și cum e o pasăre și Phoenix, așa, stil Phoenix. Mhm. E o, așa vrea să spună, imaginea, renașterea din cenușă și foarte multă energie emanată așa. Elena, creierul reptilian îl mai are? Nu mai are deloc. Nici nu mai avea așa mult, dizolvase foarte mult din el. Mai erau programele și rămășițele alea. Și era mai stins. În momentul când a luat programele, a luat cu totul sistem. Bine. Elena, chem aici, în fața ei, toți arborii genealogici cu care mai sunt careva legături cu Gabriela. 1, 2 și 3. Da, Vizualizează acum toate aceste legături. Prin aceste legături transmite toată informația da, a esenței ei, a conștientizărilor ei. Le mulțumește tuturor că au fost alături de ea în momentele, în timpul când a adunat experiențe. Acum nu mai sunt necesitățile de a menține aceste legături, se deconectează în conștientizare, dizolv. dezolvă toate legăturile și la fine pot pleca toți arborii, 1, 2 și 3, câți au fost, câți erau rămași. Deci nu se stinsese niciunul. Aprinse nu erau foarte puține linii cu copii și Mhm, cu părinții un pic, era 1 miliard. Prin tot, ca matrice, îți dai seama ce a construit. mhm, mhm. Prin vibrația sunetului și astea erau împrăștiate. Bine, acum, la 3, chem în fața ei pe mama ei,
pe tatăl ei. 1, 2 și 3. Tatăl, mama nu e entitate, tată. Tata e entitate. Da, e Oricum, entitate. la 3 formezi din sursa primordială, din materia sursei primordiale două filtre care le pasez între Gabriela și părinții ei, fiecare, 1, 2 și 3, prin intenție, Gabriela își retrage toate energiile ei, toată informația către ea care este filtrată și declanșează expediază toate energiile lor către ei, toate programele lor, toată informația. 1, 2 și 3 sunt careva programe impuse de către mama, de către tata. Nu ajung. Tatăl a venit în viața ei să rămână legat ca entitate prin Mhm, vibrația sunetului, să fie energizat, să rămână în mhm. corp fizic. Dar a rupt, a conștientizat asta, a rupt cordonul cu tipul astea și programele mamei nu le mai primești, nu mai sunt Nu le-a active. De primit. mult nu le-a Mhm, primit, nu sunt mhm, active de mult. Era doar e, abandonul ei, tiparul ăla de părinți, mhm. energie masculină, energie protectoare, energie feminină, energie a mamei care te ține în brațe. Bine. La 3, dacă s-a finalizat procesul, Da, s-a formează câte o finalizat. sferă energetică din vibrația sursei primordiale care le informează cu lumină, cu dragoste necondiționată, cu esența ei, cu conștientizările ei și mânează fiecare câte o sferă. 1, 2 și 3. Mama a luat-o. Da, a luat Este cu angaralele la picioare, Bila oare sfera de lumină oare în brațe și ele acum sunt la are de picioare. ales, are de ales, oare cu E încurcată. aghiazma, E oare încurcată cu în sfera. ele. Da, e încurcată în Bine. La 3 pot pleca. 1, confuzul. 2 și 3. Chem în fața Gabrielei feciorul, fiica și soțul. 1, 2 și 3. Vizualizează cine este feciorul ei. Au mai multe experiențe. Dar de unde a venit el cu energia asta debordandă și a aprins e are activată energia din ADN-ul și energia vegăi, ca ființă din vega. Din ce cauză au așa interese față de el? Păi e sistemul de programe religios. Veganii au o energie așa modulată pe o energie alb-albastră, are legătură și cu energia focului și a transformării și bun modulat, inteligent și buni, transmit foarte bine programele Mhm, în mhm. viitor și mai ales că este ca energia bărbatului care își lasă uh, moștenitori pe linie karmică, Și karmic și genetică, nu? genetic, karmic, pe toate liniile astea Cine și este? energie puternică. Mhm. Cine este fiica ei? Eu o văd ca da, e pe linia Anunnachilor, dar este energie tifluture, ca matrice este o energie
E flutere, energie sensibilă. sensibilă, mișcătoare, e frumoasă. E o energie foarte frumoasă, Mhm. e, Fină. da, fină. Cine este soțul ei? Văd mai multe că ai avut experiențe cu creația asta și este, mă uit, mă duce pe o linie, că au avut experiențe pe nivelele astea cu sunetul și cu astea, modularea matrixului, dar merg să-i văd, deci e o matrice a formelor geometrice, formează forme geometrice, adică e matrice de constructor pe, pe modularea transmiterii sunetului. E o sferă rotundă, se formează energie care prinde diferite forme. Și el în același timp, că sunt mai multe în matricea asta, poate percepe ca matrice multe tonuri de sunetele și le poate include într-un singur fuz din ăsta care uh, pe undă sonoră. Și le poate transforma și face ca și constructe de modulare a sunetului pe mai multe sunete dintr-o dată. Și le dă o conotație și le dă o vibrație în univers, ca și cum le transmite în univers. Bine. Gabriela formează pentru fiecare din el câte o sferă energetică din vibrație surse primordiale, informată cu iubire necondiționată, cu bucurii, cu lumină, cu fericire. Și le mână fiecare din ei, Da, 1, 2 da. și 3. De ce mi-a arătat pasărea Phoenix? Că pasărea Phoenix are legătură cu foc, cu energia focului, da. Acum mi-a venit informația. Da, Bine, la îi 3 pot transmite. pleca. Da, 1, 2 transmite. și 3. Vine în fața ei acel pseudopartener. 1, 2 și Nu 3. mai Acea poate veni. nu poate veni. Nu, e vibrația foarte mare, entitate și e deja sub pământ, Oricum, la 3 în interiorul pământului, da. formez un filtru din vibrația sursei primordiale 1, 2 și 3 cu intenție. Gabriela își retrage toate energiile, toate programele, toate informația ei și respectiv I s-a spart, respinge, da, respinge toate energiile lui, toate programele, toată informația. 1, 2 și 3 trebuie i să s-a aibă spart loc. cilindrul ăsta de sticlă, unde era ținut până ia un anumit, până intră în un anumit corp, într-un anumit corp. Că de a dizolvat programele și astea și s-a spart cilindrul, adică nu mai are energie să o susțină, s-a spart Mai asta. are Gabriela le mai dă Nu, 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 părerilor tuturor nu, nu. despre De această asta și spart. experiență. Nu, că de asta și spart cilindru. Asta A e. dizolvat, a dizolvat cu totul și Asta sunt e întinsă pe experiențele jos. ei Nu energia și lor. nu are nimic, nu are nicio influență părerea Nu. cuiva asupra ei.
A nu dat doar mai o, are. a dat doar ca un flux de sunet și Mhm. s-a spart, s-a dizolvat toată. S-a spart toată structura aia care stătea, aștepta încarnare. Bine, Să intre formează într-un la corp. 3 o sferă Da. energetică din vibrația sursă primordială care o informează cu esența ei și o expediază către această entitate la 3, 1, 2 și 3. Nu poate primi că Acum e pe jos. mhm, Nu cheamă se în poate aduna. fața ei pe bunelul ei și pe bunica. 1, 2 și 3 formează pentru fiecare câte o sferă energetică din vibrația sursei primordiale, o informează cu esența ei, cu conștientizările, cu iubirea necondiționată și în mână fiecărul din ei, 1, 2 și 3, poate să transmită Da. bunica ei, care sunt planurile ei, va încarna Nu e în sursă. în sursă. Nu, deocamdată este în bula aia de vindecare, nu în matrice, Mhm, e chiar în mhm, fața mhm, a, transformării energiei și nu are, li s-au dizolvat undele astea de încarnare, care se făceau mhm, liniile astea, mhm, mhm. nu le mai are către creație. Are Deci, informația care poate să-i schimbe da, planurile. deci nu Mhm. are niciun plan, doar planul de concretism, vindecare, transformare, reasimilare ca informație, Bunelul reasamblare. Bunelul e e fericit, stă și se și, uită. și Stă, tânăr, nu? da, stă și se uită la ea. Se mândrește, Are o stare de dar cu împlinire. mândria aceea, Da, da, o mândrie. cu vibrație înaltă, Da, nu da. cu ego-ul ca Nu, să-și... nu, nu, nu. Nu, și Da. are o stare de bucurie și Păi de creație de formă, vai, e foarte fain așa, are și când o el vede. energiile lui Da, depuse în... Bine, și a rămas bun la 3 cu ei și pot pleca. 1, 2 și 3. Acum chem în fața Gabriele toate ființele, toate entitățile cu care a fost cândva, în toate încarnările, în toate lumele, în toate existențele. 1, 2 și 3. Prin intenție își retrage toată energia de la toți, toată informația de la toți. are de tras. Așa. Și paralel declanșează un proces de respingere a energiilor străine, a Da, programelor, a informației străine din ea, din câmpul ei 1, 2 și 3. da, Mă anunț când se finalizează procesul. da, s-a Minunat. finalizat. Da, Acum formează o sferă energetică din vibrația sursei primordiale care o informează cu starea ei, esența ei, adaugă informație de iubire necondiționată, mulțumiri pentru faptul că au fost alături de ea când a adunat experiențe prin toate lumile, prin toate spațiile, prin le toate timpurile. mulțumește și e ca o formă de emanație a, noi o numim ca o iertare, dar o echilibrare de O energie. echilibrare a energiilor, da. Da, e ceva mult mai... Și Și expediază de această conștientizarea asta o sferă. expediază prin conștientizare, Mhm. da. La 3, 1, 2 și 3 pot pleca Și a zis, fiți liberi. și acei care sunt bucuroși și acei care sunt mai puțin bucuroși, vorbesc de entități. Alea sunt
Așa, Știi cum lasă la propriu negre de supărare. Elena. Mm, Progresăm pe linia temporară a Gabrielei, în viitorul pe linia temporară ei, la distanța de jumătate de an, 1, 2 și 3, cum o vezi pe Gabriela, În viața fizică nu, nu se văd fizic multe, dar sunt transformări foarte păi multe nu la trebuie să nivel le sote. vezi, trebuie să le simți, nu? Da, se văd la nivel energetic, ezoteric, sunt transformări ex, foarte, foarte multe și energia și astea. Și să simte la nivel ezoteric teribil de altfel se simte energie, e deja energie întreagă, energie transformatoare, energie re, regenerantă. Și Pot să te ușor, întreb ușor ceva? dispare urta. Da. Chiar profiți de faptul că ești în hipnoză și îmi citești gândurile? Păi asta te-am văzut-o mai de mult, că e transformatoare, că și-a dat-o jos. Nu mai are și să aliniază structura ei energetică. Minunat. Ce mai vezi interesant? Și deci astea trei plante, pudră, de-aia mi-a venit Pudră. informația, făcute pudră, Pelin, pu- cuișoare și cimbru. cuișoarele să fie la jumătate, cantitatea 1, deci cantitatea o lingură de pelin, Jumătate jumătate de de cuișoare. cuișoare și o lingură de cimbrișor. Pudră, puse sub limbă o linguriță și adăugat un pic de apă și ținută. Uh, și pusă în apă câte o lingură într-o carafă de sticlă, amestecată pudra și băută toată ziua din ea, adică nu să bei un ceai să ți o pus din ea efectiv să aibă acolo Câte permanent. o guriță. Da, da. Și mi-a mai venit ceva. Uh, da, a ajuns informația. Uh, Rostopasca pe nodurile de pe față. Aici a fost însemnată de entități. Deci, indiferent ce va pune din rostopască, e alcaloizi, e ca o, a fost a avut un constructe puse pe ea. Acea Și alunică da, care este două, frumoasă, ce este? îs două, S2. îs Mhm. două. Este Și ceva destructiv pentru ea? ca semne ale constructelor care le-a avut puse pe ea în niște vieți. Ca semne, Și dar programele s-au da, s-au păstrat. dus, nu, nu mai sunt Mhm. păstrate și e ca și cum pot să pună și seva și tinctura de rostopască permanent pe ele, până să dizolvă. Că nu mai au legătură nici în plexul, nu mai au legătură nici în plexul solar și nu mai au legătură ca și constructul energetic. Și dacă Gabriela socoate acele alunele semnul șarmă, de șarm al ei. Mie mi-a venit informația că Mhm. e, e de cum consideră. Mhm. Dacă dorește să-și le uh, Păstreze, păstreze, nu are nicio problemă, nu nu mai o sunt active, influențează. nu Da. influențeze. Dacă dorește să le dizolve, pune ori sevă direct de rostopască sau o tinctură de rostopască permanent și cu tuia, cu ulei esențial de tuia. Cum dorești, dar ele nu mai sunt active. Bine, vrea ceva partea subliminare a Gabriele din Nu, venit. mi-arată.
Mi-arată, știi ce arată forma de pasăre Phoenix, adică e transformată în totalitate prin energia care o are ea ca și matrice. O vizualizezi pe scenă. Aia, da, cu sunet. De astea îi spuneam cu energia aia care o transmite la nivel ezoteric și energetic și astral. Că e întreagă, că e luminoasă, nu mai impregnată cu nimic. Și o transformare totală. Spune-mi, te rog, creat ceva nou care să bucure Tot timpul pe creează. toți, inclusiv pe ea personal, Da, ca să și primească satisfacția. da, da. Păi și înainte, dar acum e ca și cum conștientizează și în fizic ce scrie. Că astea sunt venite, ceea ce scoate sufletul ca să vin pe ea și pe tot ce este de fapt emană vibrației ca sunet, pe vibrația sursei altceva prin ce a fost, Informația s-a da, se da, menținut da, de traume, adică doar da, informația. Îi poate ajuta pe cei care au da, traume similare da, da, să le da. conștientizeze, să le Deci extragă, să le lichideze. să nu mai aibă nicio indiferent ce simte să compună, să nu aibă nicio um, judecată mentală, fiindcă la nivel astral e total altceva. Altă energie se propagă energia sunetului de vibrația sursei pentru proces de dizolvare a vechiului și reformatare pe energie liberă, indiferent cum și ce o face. Are conștiința asta de sine. Bine, la 3 suntem aici acum. 1, 2 și 3.